De la școală? Ah, ce frumos! Deci jumătate sunt de la spațiul de joacă, unde te joci tu, și jumătate sunt din clasa ta. Așa e? Foarte bine, dar toți sunt prietenii tăi. Haideți să cântăm la mulți ani, tată Gașca! Mulți ani trăiască! Mulți ani trăiască! Mulți ani! Cine să trăiască? Cine să trăiască? La mulți ani! Hai să trăiască! Hai să trăiască! La mulți ani cu sănătate, să vă dea Domnul tot ce doriți, tine, senine și fericire. La mulți ani să trăiți, la mulți ani să trăiți. La mulți ani, Mihai! Prete, cu sădărință? Mi-au spus și nouă, nu mi-au spus, nu? Bravo, bine atunci. Mai cântăm cu dată. Tare de tot, tare de tot. Cine să trăiască? Cine să trăiască? La mulți ani! Hai să trăiască! Hai să trăiască! La mulți ani! Haideți, mânuțele sus, mânuțele sus. Sus mânuțele și zăpadă. Zăpada vine. Ați văzut că vine zăpada? Sus, sus, sus mânuțele.